Libertar, cola, bacon. Bacon. Ce este bacon? Bombă, tit, led, forze. O, da. Bom. Aici, dar dacă vă place, nu uitați de like și subscribe. Da, vreau să facem 30 de like, 140 de like-uri. Valeu, valeu, valeu. Hey, chillax. Eu nu mai dau viață la nimeni. Băleu. No. M-a prins-mă! Bine, m-a prins asta, să mă ajut un pic. No, I'm sorry. That's like. No. Oh, don't revive! Bine! Oh, sari, tichete. Oh, aproape te... Ce-i ăsta?
Robim, nu uitați de like și subscribe.